fraților, asta e un mix Brawl 2. Asta e un fel de Brawl Stars G și dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul și de like. Butonul și de like. Și avem aici două videouri. Oh, Mortis! Bă, pică Mortis. E de kilometri. Nu uitați să apăsați butonul ăsta de like și pe cel de subscribe. Hai să deschidem și astea free. Ok, din păcate s-o blocat puțin. Revenim când mă las să deschid Big Box-ul. Bun, am reușit cu Big Box-urile. Hai să le deschidem. Mic opening. $46. Nu mi-a dat. Al doilea Big Box, hai să încercăm. Și mă... Ok, nu știu de ce. O să revenim după ce o să mai luăm un Big Box. Am revenit să luăm niște Brawl Box-uri, două Brawl Box-uri, pentru că din păcate am pierdut două meciuri. Hai să încercăm primul. Da, nu mi-a dat nimic. Al doilea, nimic.
Da, din păcate mă scuzați pentru chestia făcută, am luat 2 meciuri și am filmat să am luat 2 meciuri, nu am vorbit cu acesta a fost tot opening-ul. Dacă mai vreți opening, nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe cel de subscribe dacă nu strângem la acest videoclip 10 like-uri. Nu mai filmez niciodată cu Mix 22 Brawl Stars OG. Eu am fost Rovi, v-am pupat, pa, pa!